Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: China ar putea câștiga mult din războiul comercial transatlantic dintre Statele Unite ale Americii și Uniunea Europeană, avertizează liderii UE. După ce a încetinit ritmul de avans în Ucraina, rușii continuă să sufere pierderi semnificative, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Trump vrea un acord cu Ucraina privind livrările de arme în schimbul mineralelor ucrainene, ce v-am spus eu acum câteva luni. Liderii Uniunii Europene s-au angajat să riposteze dacă președintele american Donald Trump va respecta amenințările repetate de a impune tarife pentru bunurile Uniunii Europene, spunând că China ar fi marele câștigător al unui război comercial transatlantic. Păi da, ar fi. Trump a declarat duminică că tarifele vor fi introduse cu siguranță cu Uniunea Europeană. Vă pot spune asta, adăugând că nu aș spune că există un calendar, dar va fi destul de curând. Amenințarea a venit la doar o zi după ce a semnat ordine executive pentru tarifele de 25% pentru bunurile din Canada și Mexic, precum și de un tarif suplimentar de 10% pentru importurile din China. La un summit pentru a discuta despre apărarea europeană de la Bruxelles, liderii naționali au fost inundați de întrebări cu privire la modul în care Uniunea Europeană va răspunde. Întotdeauna ar fi bine, atât pentru SUA cât și pentru Europa, dacă cooperăm, dar ceea ce este clar este că baza pentru discuții este cunoașterea propriei forțe. Europa poate acționa, a declarat cancelarul german Olaf Scholz. Da, țările Uniunii Europene au un PIB mai mare decât cel al Statelor Unite și pot să înlocuiască Statele Unite foarte ușor în comerț cu China. Așa că Statele Unite ale Americii ar fi bine să se trezească. Președintele francez Emmanuel Macron a declarat că dacă Europa este atacată pe probleme comerciale, atunci, ca putere care se apără singură, va trebui să se facă respectată și, prin urmare, să reacționeze. În timpul celor 4 ani de mandat ai fostului președinte american Joe Biden, SUA și UE au colaborat îndeaproape pentru a sprijini Ucraina și au devenit mai aliniate cu privire la unele elemente ale politicii chineze. Mai mulți lideri l-au avertizat pe Trump că punerea în pericol a acestui lucru ar încuraja Beijingul. Dacă SUA și Uniunea Europeană încep un război comercial, cea care râde este China, a declarat diplomatul UE Kaia Kallas, care se va întâlni cu ministrul chinez de externe Wang Yi la conferința de securitate de la München de săptămâna viitoare. Premierul polonez Donald Tusk a declarat și el luni că un război comercial transatlantic ar fi total inutil și stupid și ar încuraja Rusia și China. Ar fi crud dacă în timpul unei amenințări directe a Rusiei și a expansiunii chineze și toate aceste lucruri periculoase, am găsit un motiv pentru a fi în conflict între aliați, a spus Tusk. Ce v-am tot spus eu în urmă cu câteva luni, înainte de alegeri, că Trump este noul Nero care poate să dea foc cetății, dar că lumea liberă, eu așa cred, se va apăra, iar Statele Unite va rămâne doar cu numele, nu va mai avea nici supremație, nici leadership, pentru că nimeni nu va mai urma. Ziua 1077 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 4 februarie 2025, pierderile totale lupte ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 842.930 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1270 de militari, 18 tancuri, 24 de vehicule blindate și 66 de piese de artilerie. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului subliniază că, în ciuda avansului rusesc în Ucraina, ritmul lor
a încetinit, în timp ce pierderile rușilor rămân la fel de mari. Forțele ruse au continuat să sufere pierderi grele în ianuarie 2025, în ciuda unui ritm de avans mai lent comparativ cu lunile precedente, la sfârșitul anului 2024. Ministerul ucrainean al apărării a raportat pe 3 februarie că trupele ruse au suferit 48.240 de victime în ianuarie 2025, mai mult de 3 divizii rusești de puși motorizate de infanterie, făcând ianuarie a doua lună ca număr al victimelor după invazia pe scară largă a Ucrainei de către Rusia în februarie 2022. Potrivit datelor de geolocalizare, Institutul pentru Studiul Războiului, ale Institutului, forțele ruse au avansat cu 498 de kilometri pătrați în Ucraina și regiunea Kursk în ianuarie sau aproximativ 16,1 km pătrați pe zi. Datele disponibile sugerează că forțele ruse au suferit aproximativ 96 de victime pe kilometru pătrat de teritoriu capturat. Deci aproape 100 de oameni pierduți la un kilometru, foarte, foarte mult, la un kilometru pătrat. Ministerul ucrainean al apărării a raportat că forțele ruse au suferit 48.670 de victime în decembrie 2024, cea mai mare rată lunară de victime de la începutul invaziei pe scară largă a Rusiei, iar Institutul pentru Studiul Războiului estimează că forțele ruse au capturat un total de 593 de kilometri pătrați în decembrie 2024. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit AFP, Donald Trump s-a declarat interesat de încheierea unui acord cu Ucraina pentru a obține metale din pământuri rare și alte resurse în schimbul aprovizionării cu arme a Ucrainei. Trump a spus că Ucraina are metale rare foarte valoroase și că SUA doresc ca investițiile lor să fie garantate într-o oarecare măsură. Vrem să facem o înțelegere cu Ucraina în care ei să garanteze ceea ce le dăm noi cu metalele lor din pământuri rare și alte lucruri, a spus el fără a detalia. Președintele american s-a plâns din nou că Europa nu oferă Ucrainei aceeași cantitate de asistență militară, care este, așa cum v-am spus, o minciună, pentru că Europa oferă în momentul de față mai mare asistență către Ucraina, pentru că America a blocat sistemul lui Trump. Leadership-ul lui Trump, leadership în ghilimele, a blocat asistența pentru Ucraina, militară și economică pentru Ucraina. Suntem despărțiți de un ocean, este mai important pentru ei, adică pentru europeni, decât pentru noi. Dar ei sunt semnificativ în urma noastră în finanțare, în ajutorul Ucrainei și ar trebui să plătească cel puțin în mod egal, crede Trump. Trump, care, iată, folosește din ce în ce mai mult o retorică revizionistă de tip nazist, de tip fascist, precum folosea Hitler și Stalin, foloseau aceeași retorică când au împărțit Polonia și celălalt și-au împărțit sferele de influență în Europa. Dar să sperăm că cineva acolo în America o să-l urecheze și că mai există check and balance în Statele Unite, pentru că altfel America, ca stat, nu va ajunge departe dacă Uniunea Europeană intră într-o colaborare mai bună cu China, iar Rusia, bineînțeles, abia așteaptă să vadă acest lucru. Statele Unite vor pierde bătălia în Indo-Pacific și în câțiva ani vor rămâne și fără Taiwan și fără metalele rare pe care așa de mult le dorește din Ucraina, ce v-am spus eu, pentru că interesul în acest război sunt și multe bogății naturale din subsolul Ucrainei. Asta e adevărul, fraților. Numai că Ucraina trebuie să decidă și să decidă liber cui le vinde, cu cine colaborează, în ce condiții, nu să vină rușii să pună lăbuța pe ei, așa cum vrea mușchii lui Putin, și gata, hap, a mai luat niște bogății minerale din Ucraina. Nu, pentru că Rusia are destul de multe și Rusia este un stat de tip rogue state, adică un stat terorist,
un stat șarlatan care nu este în stare nici măcar să gestioneze propria populație și propriile resurse, propria țară, să o gestioneze bine. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.